Veronica Grosu, sunt profesor universitar în cadrul Facultății de Economie, Administrație și Afaceri, coordonator de an la specializarea Contabilitate și Informatică de Gestiune anul 1. Este în primul rând acela de a pregăti profesioniști pentru piața muncii, profesioniști care poată să fie absorbiți și inserați, evident, în primul rând la nivelul județului Suceava, dar nu doar, ci chiar la nivel regional sau național sau chiar european și internațional. Adevărați profesioniști, lucrul ăsta o să-l observați și dumneavoastră la finalitatea celor 3 ani de studii, în sensul că este un program, este o specializare serioasă la care studenții chiar trebuie să studieze. Însă, deci eu vă garantez că acea diplomă pe care o veți obține la finalizare vă va fi de un real folos, adică va putea fi valorificată cu adevărat. Sau nu încercăm să formăm doar experți contabili, auditori financiari sau interne, operatori de calculator pe această specializare. Bineînțeles că competențele pe care le dobândiți la finalitatea programului de studii sunt cu mult mai diverse și destul de consistente pentru cineva care va dori să ajungă un economist în adevăratul sens al cuvântului. Însă rugămintea mea ca actuali studenți să vă uitați un pic pe planul de studii și o să vă dați automat seama de toate aceste competențe pe care vi le conferă programul în sine. Deci o recomand cu tot sufletul și cu toată seriozitatea, dar în primul rând o recomand pentru acele persoane care foarte serioase și chiar doresc să profeseze în domeniul respectiv, adică să nu faci o facultate doar pentru a avea o diplomă și ca ulterior să încerci să te recalifici sau să te reorientezi spre altceva. E o nișă de piață încă descoperită, care absorbe încă specialiști în contabilitate, în informatică de gestiune. Bineînțeles că aici trebuie să aveți în vedere și celelalte domenii adiacente, cum ar fi cea de evaluare a întreprinderilor sau alte evaluări imobiliare, de consultant financiar, consultant fiscal, de auditor intern sau auditor financiar, deci plaja este mult mai extinsă. Profesională, în sensul că cei care veți veni spre masterele din domeniul contabilitate, avem 2 mastere, deci avem contabilitate, audit și expertiză contabilă și mai avem un master în domeniul contabilitate, audit și guvernanță corporativă, e un master care e în dublă diplomă cu Universitatea de Stat din Moldova. Puteți să accedeți la CECAR, la Corpul Experților Contabilor și contabilor autorizați din România, fără să mai dați acel examen de acces, doar să urmați cei 3 ani de studiu și ulterior să deveniți experți contabili. Bineînțeles că există și facilități pe partea de accedere și la acest organism internațional, ACCA, este o asociație a contabililor internaționali. Deci vă spun numai să doriți să studiați și să vă perfecționați, pentru că aveți foarte multe perspective de carieră în acest domeniu.